Mă simt minunat. Mă simt ca și cum aș fi descoperit, nu redescoperit. Știam că în fiecare dintre noi există talente nebănuite. Ceva din talentul acesta mi l-am cunoscut pe vremea când eram elevă la pedagogic și aveam de desenat planșe pentru copii. Dar curajul să fac portrete și acum autoportret nu am avut niciodată. Sau dacă am încercat, a fost o încercare eșuată. Așa că astăzi mă simt un om împlinit. Mulțumim de tot! Și eu mă simt împlinită, dar pot să zic că am descoperit că am talent, am descoperit că nu există, nu se poate. Eu mă simt foarte împlinit și încrezător în mine de acum înainte. Parcă niciun desen nu o să-mi reziste de acum înainte. O să trec peste toate desenele. Tot mai liniștit, relaxat. M-am îmbunătățit răbdarea, zic, și concentrarea. Și sigur o să continui de acum înainte. Când eram mică, era un chin ora de desen. A început să-mi placă în clasa 8-a, țin minte când am făcut grafică cu peniță. Mi-a plăcut singurul departament din desen. Cu lumini și umbre am încercat iar și acum chiar mă simt grozăvă.